Ministrul Agriculturii sunt până cei mai slab, poate până cei mai slabi miniștri care i-a avut agricultura românească în ultimul timp. Mai ziceam de Petre Daia, dar a venit Toros și ne-a dat lovitura finală. În special la cei cu... și mai și minți. Deci a spomenit ministrul să voteze împotriva bugetului mărit. Haideți că a fost un joc politic, da? Acolo. Dar putea din bun simț măcar să abțină. Vă dați seama ce imagine ministrul agriculturii să voteze ca să nu se mărească bugetul agriculturii. Deci ce semnal e ăsta? Inclusiv pentru toată lumea. Deci și pentru România și străinul când vede, zice, păi dacă ministrul nu vrea să ia bani mai mulți, cum să le dăm bani? Păi deci să vorbim așa, tranșant românește, da? Deși ministrul Adrian Oros a declarat că mai există o șansă ca fermierii afectați de secetă să primească despăgubirile după prima rectificare bugetară de anul acesta, agricultorii se declară sceptici în această privință. În viziunea lui Cosmin Iancu, fermier din județul Ilfov, sumele care au fost plătite anul trecut au ajuns în conturile fermierilor doar datorită campaniei electorale. Nu știu dacă cineva mai crede în așa ceva la momentul ăsta. Este clar și toată lumea a înțeles că subiectul acestor despăgubiri de primăvară a făcut parte dintr-un joc politic, pentru că asta a fost. Am primit acele despăgubiri pentru culturile de toamnă.